Așa. Nu are nimic, nu are nimic. Așa. Și acum se leu de la distanță. Așa. Să prind și florile. Și ăsta puteți să-l băgați și pe calculator. Da. Ăsta puteți să vă rămână fișier pe calculator. Folder. Un folder. Da, acum îl filmez. Și bani să tac din gură că tot să... Am pus cu foaia acolo. Și de-aia. Și plus, nu, când iese foaia care face tot fac. Nu iese, trebuie, da. Nu, dar dacă iese pe un colier amândouă. Da, pentru prima dată. E ăla de la Florin. Da, da. Dar frumos toată. Ăsta. Acolo are pierdere, nu? Unde? Jos, da. Unde e îndinat. Unde-i pus ăla tu? Ah, da, e pierdere, da. Și de-aia, dar vezi cum mă zice așa? Și mașina...